Bună ziua, vă salută Tatiana. Astăzi vin cu un nou proiect adresat în primul rând băieților, dar celor mai mari. Acest proiect pe care îl voi lucra astăzi poate fi un proiect unisex, deci se poate lucra și pentru fete și pentru băieți, însă eu prefer să-l adresez băieților. În lucrarea mea voi folosi firul acrilic de culoare alb și de culoare albastră. Sunt culorile mele preferate. Eu voi face căciuliță după mărimea mea pentru că o voi purta eu, iar dumneavoastră veți lucra în funcție de capul persoanei pentru care doriți să lucrați. Pentru lucrarea mea voi folosi croșetul cu numărul 3 și jumătate, apoi la urmă vom avea nevoie de foarfec și acul pentru cusut lână, acul cu gaură mare. În primul și în primul rând, dumneavoastră va trebui să știți cu exactitate înălțimea căciulii, pentru că nu vom lucra de jur împrejur, ci vom lucra în înălțimea acesteia. Și pentru aceasta, dumneavoastră, cu firul pe care îl aveți la dispoziție, veți face ochiurile de lanț necesare și, bineînțeles, veți continua lucrarea. În același mod, dacă doriți să lucrați cu bată sau fără, eu voi începe punând pe croșet ochiuri de lanț necesare pentru înălțimea care doresc să o lucrez eu. Și astfel vom continua. În momentul în care ați pus numărul de ochiuri necesar, va trebui să măsurați cu atenție. Deci, avem numărul de ochiuri necesar, voi face un ochi de lanț, voi întoarce lucrarea în felul acesta, iar pe această jumătate de picioruș, de ochi de lanț, de fapt, eu voi face un picioruș scurt. În felul acesta vom merge până la sfârșitul rândului, făcând aceste piciorușe scurte, care sunt baza de pornire a modelului nostru. Deja este rece, timpul căciulilor a și venit și, așa cum am spus, mă voi adresa pentru câteva tutoriale băieților, domnilor, adolescenților. În lucrările mele voi lucra pentru dumnealor. Deci noi vom face piciorușe scurte până la sfârșitul rândului. Acest rând este un pic mai dificil, iar apoi ne vom reîntâlni pentru a continua. Am ajuns la capătul rândului, acum voi face ultimul picioruș scurt. Acesta este rândul cel mai dificil. Nu vă speriați că apoi lucrarea va merge ca pe roate. După ce am făcut ultimul picioruș scurt, din când în când, de fapt, acest prim rând va trebui să numărați, să nu pierdeți vreun ochi, am făcut un ochi de lanț acum, după cum vedeți. Pentru doamnele care sunt începătoare și care doresc să nu piardă primul ochi, pot pune o clămiță, un fir de siguranță. După ce am făcut acest ochi de lanț, voi întoarce lucru și, practic, voi lucra fiecare dintre piciorușe în bec lup, cu atenție. Deci, în felul acesta, noi vom merge până la capătul rândului, vom lua doar parte din spate a fiecărui picioruș și în felul acesta vom lucra. Noi ne vom întâlni la sfârșitul rândului și apoi vom continua lucrarea noastră.
Acum voi face ultimul picioruș în beclup din acest rând. Voi face din nou un ochi de lanț, voi întoarce lucrarea și voi continua în felul acesta, lucrând în beclup, înainte și înapoi. Acesta va fi punctul în care noi vom lucra. Cu atenție ca la începutul fiecărui rând să nu greșim și din când în când puteți număra piciorușele pentru a fi sigure că nu ați sărit vreun picioruș. Deci vom merge înainte și înapoi în acest mod. După cum vedeți, lucrarea va căpăta acest aspect, iar noi ne vom întâlni. Eu am lucrat 19 cm înainte și înapoi, așa cum ați văzut, cum v-am arătat de la bun început. Vedeți, sunt 19 cm. Acum, eu voi face 2 sau 3 dungi cu culoarea albastră și vă voi arăta modul în care vom face schimbul de culoare. Schimbul de culoare întotdeauna îl vom face exact unde avem capătul de fir de la începutul lucrării noastre. Deci de aici am pornit cu rândul de piciorușe scurte. Am închis acest rând în totalitate. Așa. Acum voi pune firul albastru în felul acesta. Voi trage capătul de fir. Voi trage bine firul alb în modul în care să ascund acel picioruș, după care voi continua. Firul alb nu-l tai, îl voi lăsa aici la îndemână, pentru că apoi vom lucra cu el. Voi face piciorușul scurt, după care voi continua să lucrez rândul de piciorușe scurte în beclup, exact ca și până acum. Și deci vom lucra un rând înainte și unul înapoi cu această culoare. În același timp vom da siguranță și firului albastru. După cum vedeți, eu îl prind cu mine. Și vom continua lucrând în acest fel până la capătul rândului și ne vom întoarce din nou aici sus. Iar noi ne vom reîntâlni. După ce am lucrat un rând înainte și unul înapoi cu culoarea bleu, acum voi face din nou schimbul de culoare. Voi lua firul alb, îl voi trage. Nu voi lăsa să fie larg aici, pentru că în momentul în care vom strânge partea de sus a căciulii, va rămâne urât pe din afară. Deci vom strânge aici bine firul, vom trage și firul albastru în modul în care să-l ascundem. Voi face un ochi de lanț și voi începe din nou să lucrez piciorușele scurte în beclup, așa cum ați văzut. În felul acesta putem realiza 2-3 dungi de culoare bleu sau ce culoare doriți dumneavoastră, cum de altfel și căciula poate fi lucrată în culorile dorite de dumneavoastră, însă având grijă ca întotdeauna distanța dintre aceste dungi să fie de un rând înainte, unul înapoi, pentru că dacă vom schimba, bineînțeles, nu, vom lucra un rând în plus, nu vom putea să schimbăm culoarea în acest capăt de jos, deci doar aici. Și vom continua în felul acesta. Eu voi mai face un rând sau două de dungulițe albastre. Eu iubesc culoarea albastră foarte mult și apoi ne vom reîntâlni. În același mod, puteți lucra și dumneavoastră, dacă nu puteți să lăsați o singură culoare, la dorința dumneavoastră. Important este modelul în sine. Și cam așa se prezintă. Ia uitați-vă ce frumos arată. Vedeți? Foarte frumos.
Vom continua.